Yo, salutare guys și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Având în vedere că este decembrie, ne aflăm la finalul anului, iar tema videoclipului de astăzi m-am gândit să fie top 10 lansări de sneakers din 2023. Am avut un an foarte interesant din această perspectivă, iar cu această ocazie haideți să discutăm puțin despre lansările astea. Înainte de a începe videoclipul, vreau să vă reamintesc să mergeți acolo pe site-ul balashkicks.ro pentru că avem toate perechile pe care le vom prezenta astăzi. Nu uitați să folosiți codul Dominic pentru extra reducere, iar acum în decembrie se organizează un sneaker Christmas calendar, adică odată la 2 zile se vor pune perechi de sneakers la reducere, la preț foarte bun. Nu uitați să ne dați follow pe TikTok, pe Instagram, pentru că acolo o să postăm mai des și vă ținem la curent cu toate reducerile și toate promoțiile. Și cu această ocazie, haideți să dăm drumul la videoclip top 10 lansări de sneakers din anul 2023. Începem descrescător această listă. Pe locul 10 am lăsat liber acest loc pentru că sunt foarte curios voi ce pereche ați alege, ați mai adăuga în această listă care urmează să vă prezint. Urmează să prezint fiecare pereche în parte, iar după ce ați urmărit tot videoclipul, reveniți în secțiunea de comentarii și scrieți ce pereche ați fi pus aici pe locul 10. Din perspectiva mea au fost o grămadă de perechi de Jordan 1 și Jordan 4, multe colorway-uri interesante. Am avut parte de multe lansări de Yeezy-uri anul acesta, am avut multe colorway-uri interesante și nu m-am putut hotărî ce pereche să pun pe locul 10. Și acum din nou vă zic, am nevoie de ajutorul vostru și nu știu, scrieți voi în comentarii ce pereche ați fi pus aici. Pe locul 9 avem perechea de Jordan 4 Craft Olive. Este cea mai nouă lansare din această listă și sincer să vă zic, sunt foarte uimit de această pereche. Acest colorway și această pereche se află și la noi pe site, iar cei de la Balash Kicks mi-au trimis-o pentru a o adăuga în acest videoclip. Guys, perechea asta față de perechea de Craft SS simplă care a apărut undeva prin martie-aprilie, dacă nu mă înșel, este mult mai mișto acest colorway olive. Avem o combinație de materiale pe această pereche, avem nubuck, avem piele întoarsă, avem cracked leather, deci avem toate tipurile de piele combinate în această pereche și sincer să vă spun, mai ales pentru un sezon mai rece, acest colorway olive, acest kaki intră foarte mișto în outfiturile realizate cu culorile mai neutre sau de ce nu cu un portocaliu sau să asortați cu tot așa cu un olive, cu un kaki de genul. Vreau să vă spun că această pereche mi se pare foarte underrated pentru că nu primește la fel de multă iubire cum au primit celelalte lansări de Jordan 4 din acest an. Poate probabil pentru că arată mult mai bine în realitate și poate majoritatea persoanelor se uită pe internet înainte să cumpere această pereche sau sunt persoane care nu știu să asorteze această pereche și atunci oarecum influențează negativ o astfel de lansare. Dar vreau să vă spun că perechea, odată ce o aveți în mână, sigur o să vă schimbați părerea despre ea. Așa că pe locul 9 am pus perechea de Jordan 4 Craft Olive, una dintre lansările mele preferate personal. Pe locul 8 avem această pereche imaculată de Jordan 3 Reimagined. E bine, e mult spus imaculată pentru că este una dintre cele mai folosite perechi ale mele în ultima perioadă. Cine este cu adevărat pasionat de această categorie, de acest domeniu al sneakersilor, știe cât de importantă este această siluetă și nu numai această pereche, acest colorway mai exact, în istoria sneakersilor. E bine, această pereche de Jordan 3 a fost relansată acum în 2023, iar eu fiind un fan al acestei siluete de Jordan 3, sincer, toate sentimentele acolo de bucurie le-am avut când am aflat și mai ales când am primit această pereche. Pe lângă că această pereche este extrem de calitativă și curată, deci, uitați-vă cât de mișto arată albul, elephant printul puțin negru acolo pe midsole. Avem un yellow heel tab. Mie, din perspectiva mea, perechea asta este perechea perfectă. Vă garantez că această pereche se sortează cu orice. Este o pereche pe care o poți purta vara, o poți purta iarna. Sincer, iarna ține bine destul la frig. Dacă vrei o pereche de sneakers pe care să o porți tot timpul anului, aș spune să mergeți pe o pereche de genul, mai ales Jordan 3 Reimagined. Iar în această perioadă, o astfel de pereche să fie la un preț atât de accesibil cum este la noi pe site, sincer să vă zic, nu o să mai găsiți așa ceva. Este variată foarte bună ca și cadou, de ce nu? Este o pereche simplă și efectiv cam toată lumea ar putea să poarte așa ceva. Pe locul 7 avem perechea de Jordan 4 Thunder. Dacă aveți puțină răbdare, voi lua perechea de aici de la mine din spate, o pereche pe care și eu o am în colecție, în rotația de sneakers. Perechea asta, sincer să vă zic, este una dintre favoritele mele din întreaga colecție personală. Această pereche este cea mai clean pereche, sincer să vă zic, cea mai clean pereche a anului. S-ar putea să mă contrazice, s-ar putea să fiți de acord cu mine, însă, sincer să uitați cât de bine cade acest galben pe o pereche de nubuck negru. Perechea asta se învârtea la câteva mii de euro acum câtva timp, iar acum în 2023 am avut norocul de a avea această lansare și acum o puteți avea maxim până în 1700 de lei. Dacă căutați și dacă vreți să cumpărați această pereche, vă zic sincer că acum este timpul până când nu o să vină un alt val de hype pe o pereche de Jordan 4 ca și aceasta și o să ajungă din nou prețurile undeva la 2000, 1500, $2000. Se ține bine perechea asta. Dacă nu prea ești atent cu Adidas și dacă nu prea
pasă de Adidas, această pereche se ține clean cât se poate de bine. Atâta timp când nu distrugeți acest galben de pe midsole, sunteți safe, pentru că acest nubuc negru se păstrează destul de bine și acum chiar dacă se mai adaugă câteva pete din când în când, nu e nicio problemă, o să arate la fel de fresh. Pe locul 7, cu această pereche chiar nu puteți greși și mai ales dacă mai aveți chestii galbene în garderoba voastră, eu vă zic că este un must-have la voi în rotația de sneakers. Pe locul 6 avem perechea de Jordan 1 UNC Toe. Jordan este conștient de succesul acestei culori și s-a gândit că și în anul 2023 să ne dea o lansare la o pereche de genul. Dacă ești interesat cu adevărat de sneakers, trebuie neapărat să ai o astfel de pereche cu un baby blue, de fapt nu un baby blue, cu un UNC blue în rotație. Această pereche, din nou, sincer să vă zic, anul acesta am avut parte de foarte multe lansări mișto, chiar dacă majoritatea dintre aceste lansări au ajuns la resell, au un preț foarte accesibil. De exemplu, uite, această pereche mi se pare o pereche de cel puțin $1000. Asta doar pentru că suntem obișnuiți cu UNC Blue să fie pricey, colaborări și așa mai departe, dar o astfel de pereche la un preț atât de accesibil. Vă zic că am încercat să fac acest top cât se poate de obiectiv. Acum, din perspectiva mea, perechea de Jordan 4 Thunder ar fi fost aici pe locul 6 și UNC pe locul 7, însă sunt convins că poate, adică nu că poate, majoritatea dintre voi ați alege această pereche de UNC decât Jordan 4. Dacă cumva greșesc, nu știu, contraziceți-mi și scrieți acolo în comentarii care pereche e mai mișto. Pe locul 5 avem perechea de Supreme Dunks Rammellzee. Guys, această pereche este foarte interesantă, am avut ocazia să o văd în magazinul Balash Kicks și am fost foarte încântat de contrastul dintre culori pe care îl vezi doar în realitate. Chiar dacă această colaborare nu era cu Supreme și era doar un release normal de la Nike, această pereche tot ar fi avut atâta iubire cât o are pentru că e Supreme. Chiar dacă perechea high este și ea interesantă, dar personal consider că cea low este mult mai iubită de către publicul larg decât cea high. Avem multe detalii în această pereche, ceea ce mi se pare că o face atât de interesantă și faptul că a ajuns la noi în top consider că își merită locul aici. Pe locul 4 avem perechea de Jordan 4 SB Pine Green. Sunt convins că această pereche este în top 1 în majoritatea cazurilor. Mare parte a influențat publicul și cum a reacționat el când s-au anunțat aceste lansări și când au fost aceste lansări. Am urmărit așa din umbră aceste lansări și m-am uitat să văd ce părere are lumea before and after, după ce au avut perechile în mână, după ce le-au folosit. Pine Green într-adevăr au surprins cu această colaborare între Nike și Nike SB. Este un model foarte interesant, dar mi se pare așa prea simplu. Sunt convins că nu toți sunteți de acord cu mine că bă, cum adică prea simplu, că până la urmă asta e și frumusețea perechii. Dar da, deocamdată locul 4, perechea de Jordan 4 Pine Green SB îs frumoși, dar nu a intrat în top 3. Dar în schimb, perechea de Tiffany & Co în colaborare cu Air Force 1, din perspectiva mea, această pereche este peste Pine Green Jordan 4 SB. O altă pereche foarte simplă, dar sincer să vă zic, acel turcoaz îi bate orice culoare de pe perechea de pe Pine Green. Această lansare a uimit tot publicul, atât publicul persoanelor care sunt fan ai Tiffany & Co, cât și cei de sneakers. Am avut ocazia să văd această pereche, sincer să vă zic, e wow. Deci în realitate cel turcoaz efectiv este vibrant. Având în vedere că această pereche are materiale premium și are și argint în această pereche, efectiv este ceva nou și această colaborare cu Tiffany & Co m-a făcut să mă gândesc că Nike poate să facă un astfel de parteneriat cu oricine. O colaborare pe care sincer mi-ar fi plăcut să o văd și mă bucur acum că am văzut-o anul acesta. Deci da, perechea de Tiffany & Co colaborare cu Air Force 1 este pe locul 3 în acest top al lansărilor din 2023 și este și la noi pe site, acolo balashkicks.ro, adăugați codul Dominic pentru extra reducere. Pe locul 2 în acest top este perechea de Travis Scott în colaborare cu Air Jordan 1 Low Olive. Un alt an în care Travis Scott are o lansare de Jordan în cel puțin top 10 al tuturor persoanelor din acest domeniu. Această pereche de Travis Scott Low Olive este foarte nice. Combinația de culori, oliv, negru, roșu, alb, este exact estetica lui Travis, o estetică care este plăcută cel puțin de toată planeta și mai ales pe o siluetă cum ar fi Jordan 1, n-avea cum să dea greș. Această pereche stagnează acum în jurul prețului de, ați văzut și voi, 500-700, între 500 și 700 de euro, un preț care va crește odată cu trecerea timpului și un moment bun în care să cumpărați această pereche este acum. Nu am altceva de spus în legătură cu această pereche, în afară că este o lansare reușită și până la urmă, o colaborare cu Travis. Deci pe locul 2 în acest top, perechea de Travis Scott Jordan 1 Low Olive, o pereche
Nice. Pe locul 1 am plasat o pereche care sigur va crea controverse. Am ales această pereche pentru impactul pe care l-a avut asupra tuturor, nu doar a persoanelor care urmăresc această chestie, acest trend cu sneakers, ci pentru toată lumea. Mi-aduc aminte că această pereche a creat reacții în jurul persoanelor de vârsta a doua, copiilor, mimurilor, deci o sparte internetul această pereche. Sunt curios cât dintre voi v-ați dat seama despre ce pereche vorbesc. Ei bine, pe primul loc avem perechea de Red Boot de la Mischief. O pereche care, cum am mai spus, o rupt internetul în două. Încă de la primele apariții ale acestei perechi, la nimeni nu i-a venit să creadă ce pereche au putut să creeze și să propulseze acolo în topul perechilor cei de la Mischief. Într-adevăr, această pereche o zburat acolo în topuri, dar au avut și un downfall la fel de rapid. Însă nu am cum să nu pun o astfel de pereche, mai ales la ce atenție au avut această lansare în perioada în care au apărut. Toate rețelele de socializare erau nebunite de aceste pereche și nu numai. Persoanele cunoscute, paginile de mimuri, până și la știri au ajuns această pereche. Iar din această perspectivă, într-adevăr, s-ar putea să greșesc, dar top 1 lansări a fost această colaborare, această minunăție, această urâțenie de pereche, nici nu știu cum aș denumi eu. Eu am mixed feelings în legătură cu aceste ghete, că până la urmă nici nu știu cum sunt cizme, ghete. Scrieți voi în comentarii ce, că eu până acum nici în ziua de astăzi nu m-am convins ce e. Sincer să vă zic, dacă vreți să ieșiți în evidență și să fiți diferiți cu astfel de pereche, îs acolo pe balashkicks.ro o pereche interesantă, sincer așa de caterincă, de amuzament, ar merge o astfel de pereche sau să faci un cadou unei persoane, ar fi super tare. Ei bine, guys, acesta a fost top 10 lansări de sneakers din 2023, top 9 de fapt, pentru că acolo pe locul 10 vreau să-mi scrieți voi în comentarii o pereche pe care eu nu am pus-o în această listă, dar pe care voi ați fi adăugat-o. Scrieți-mi dacă sunteți de acord cu topul pe care l-am făcut, scrieți-mi ce părere aveți de locul 1 pe care tocmai l-am pus și tocmai l-am prezentat. Sunt foarte curios de părerea voastră, așa că n-aveți decât să scrieți acolo în comentarii. Aici a fost Dominic pentru Balashkicks, nu uitați, mergeți acolo pe site balashkicks.ro, adăugați codul Dominic pentru extra reducere, să aveți sărbători fericite și să ne vedem la videoclipurile următoare. Let's go!